Bună și dragii mei, vom pregăti astăzi un desert și anume un tort, două ciocolate. Pentru blatul de biscuiți vom folosi 250-300 de grame de biscuiți simpli pe care îi vom mărunți și 200 de grame de unt moale, iar pentru musurile de ciocolată, respectiv ciocolată cu lapte și ciocolată albă, avem nevoie de 200 de grame ciocolată cu lapte, 160 ml frișcă lichidă, alte 120 de ml frișcă lichidă, 20 de ml de apă, 15 grame de gelatină, iar pentru musul de ciocolată albă, la fel, 200 de grame ciocolată albă, 160 ml frișcă, 120 ml de frișcă, 20 ml apă, 15 grame de gelatină, iar pentru a glazura tortul nostru vom folosi 50 de grame de unt și 100 de grame de ciocolată amăruie, pe care o vom topi pentru a face glazura. Să trecem la pregătirea blatului. Am mărunțit biscuiții, așa ar trebui să arate. Am pus amestecul într-un bol și voi adăuga untul, care l-am topit puțin. Și voi omogeniza ca să obținem blatul. Ne ajutăm la început de o spatulă, dar apoi vom folosi mâna. Puteți folosi și biscuiții cu cacao sau alți biscuiți dacă preferați altceva. Și am obținut un aluat nisipos care se leagă, da? Și îl vom așeza în formă. Acum ne vom ocupa de musul de ciocolată cu lapte. Vom hidrata la început gelatina, deci în cele 20 de ml de apă vom adăuga gelatina și o vom lăsa 2-3 minute cât să se hidrateze. Vom pune într-o crăticioară sau într-un vas, ce preferați, ciocolata cu lapte și 120 de ml de frișcă lichidă. Și o vom încălzi la foc mic cât să se topească ciocolata. Ciocolata noastră s-a topit. Deci este fluidă. O să oprim focul. Nu trebuie să depășească mai mult de 60 de grade pentru că atunci smântâna, frișca se va tăia și este recomandat să folosiți ciocolată de bună calitate. O să lăsăm puțin să se răcească. Nu foarte mult. Timp în care vom mixa frișca, adică cei 160 de ml. Punem în vasul robotului. Peste ciocolată vom adăuga gelatina care s-a hidratat. Vom opri focul și vom amesteca cât să se încorporeze bine. Nu trebuie să fierbem acest lichid, ca apoi gelatina nu își va mai face efectul. Și vom lăsa deoparte să se tempereze, după care vom adăuga peste frișca bătută. La fel vom proceda și cu ciocolata albă. O punem într-o cratiță, adăugăm și cele 120 de ml de frișcă
și vom încălzi pe foc. Procedura este aceeași. Apoi vom alterna stratul de ciocolată cu lapte și cel de ciocolată albă, după care vom glazura. Ciocolata cu lapte s-a răcorit și vom incorpora frișca bătută. Câte puțin. Puteți face această operațiune și cu mixerul, dar eu prefer mai bine la mână. Incorporăm bine. Deci așa trebuie să arate ciocolata noastră. Peste blatul de biscuiți turnăm și vom da la frigider până se întărește acest strat, după care vom turna cel de ciocolată albă. Peste stratul de ciocolată cu lapte, care a stat la frigider și s-a întărit, vom adăuga ciocolata albă. Vom nivela ușor. Și vom da la rece. Cel puțin o oră, două, sau cel mai bine peste noapte. După care, la final, vom face glazura de ciocolată amăruie, cu care vom glazura tortul. Am scos tortul de la frigider. Cu un cuțit vom desprinde din formă. Scoate ușor cercul. Așa arată tortulețul nostru. Merge în 3 straturi sau după cum preferați. Iar acum o să ne ocupăm de glazură. Am pus ciocolata mărunțită pe care am prezentat-o anterior împreună cu untul și voi adăuga și 30-40 ml de frișcă lichidă și vom topi la foc mic ciocolata. Vreți ca glazura să fie mai lichidă, puteți adăuga mai multă frișcă.
adăuga puțină frișcă. Cam așa trebuie să arate glazura noastră, da? Să fie potrivit de subțire. O lăsăm puțin, doar un pic să se răcească și vom glazura tortul. Iar acum vom turna glazura de ciocolată. Ușor cu o spatulă. Lăsa să se prelingă ușor peste margine. Nu doresc să acopăr în întregime marginile tortului. Vom pune tortul din nou la rece, după care îl vom decora cu fructe. Acesta este tortul meu duo cu ciocolată. Sper să vă placă și să încercați rețeta. Este foarte delicios, un tort rafinat și ciocolătos, cu un gust foarte bun. O să tăiem și o mică porție ca să vedeți și în secțiune. Așa arată. Dacă vă plac rețetele mele, puteți da un like paginii de Facebook Flori Kitchen și vă puteți abona canalului meu de YouTube cu același nume. Până data viitoare vă doresc degustare plăcută, poftă bună și vă aștept cu drag la noi rețete!